Eu sunt Stancu și astăzi vom face un pack opening de 4.7 milioane. Hai să începem cu primul pack. Să sperăm că ne pică jucători 100 plus rated. Bun, și Daniel Veș de 98. Am început bine. Bun, cine mi-a picat? Marcelo 83. Și, ca întotdeauna, eroare de la FIFA. Bun, următorul pack 400 de K. Hai să vedem ce ne pică. Și ne pică 84 matui de praf. Bun, am deschis pack-ul, hai să vedem ce ne pică. Ceva bun, te rog, și 83 Jonas. Ce trebuie să-mi dea jucători atât de slabi? Încă un pack de 400 de K. Hai să vedem ce ne pică. Se deschide și... Oh, nu, 7 Manciuchici. Ok. Tu transfer și ne-a mai picat. Diara de 82. Bun, încă un pack de 400 de K. Hai să vedem și ne pică 95 Dybala. Îmi plac pack-urile astea. Și Valbena. Timp ce ne pică în pack-ul ăsta. Să sperăm că e Neymar. Mi-ar trebui Neymar pentru că am un LM de 90. Close de 84. Și Michael Jos. What the fuck? N-am nevoie. Întâi hai să... Că poate mi-a picat un jucător bun. Hai să... Kixel. Cu Excel. Și... Cum ziceam, eroare de la FIFA. Bun, pe cu trecut nu-mi picase nimica. Hai să mai deschidem un pack de 400 de K. Și Alaba. Nu cred că se vinde bine, deci dăm Pixel. 400 K pack. Hai măcar 104 Rowan. O, 88 Kane. Bun. Cred că se vinde cu ceva și Glick. Mai avem câteva pack-uri. Vedem ce ne pică aici. Și Victor Ruiz. Până acum cel mai slab jucător. Sau cel mai slab pack, mai bine zis, da, cel mai slab pack. Încă 400 de K. Haide. S-a blocat. Oh, nu, 6 Ter Stegen. E bun. Îl ducem la transferuri. Și 83 storage. Pun încă 2 pack-uri de 400 de K. Hai să vedem ce ne pică. Și 82. Ok. Și ultimul pack de 400 de K. Mai mi-a picat o dată și... Oh, 104 Lewandowski. Este foarte bine.